tuturor, mă explic la un episod în care vreau să fac un scurt info video. Da, bine, ați videoclipurile mele. Vreau să zic că v-aș ruga foarte mult și frumos să lăsați în comentarii la videoclipuri, la acest videoclip, pardon, și întrebări pentru un Q&A. Și următoarea chestie care vreau să o zic îi că... Salutare și bine m-am găsit la un nou episod Ce naiba? de vlog care ne salutare și bine m-am găsit la un nou episod. Salutare și bine m-am Ce naiba? Așa, că aș vrea să v-aș ruga să... Adică nu, asta mi-e deja. Nu o să mai postez atât de mult. Adică asta am postat acum 6 ore, acum o zi, acum 4 zile, acum 2 săptămâni. Deci am început să postez din ce în ce mai des. Nu se mai postez așa de mult, dar în clipe școala. Dar în fine, și cam cu acest episod care a fost așa mai un info video. Eu am fost Ailera. Adică Andrei Magdi pe canalul de vlog, că sunt pe canalul de gaming, eu am fost Andrei și vă salut, pa, pa!